poate așa ceva, ego era calm. Când cântam mai de mult, parcă recita din psalm. Astea au fost vremuri unde mă vedeai râzând. Acum stai cu minte jos, hai să zic ce-am eu în gând. Lumea este rea, eu m-am născut în ea. Aici fiecare rupe, omoară și face ce vrea. Știi ceva? Am să mă adaptez la mediu, am să lovesc din plin. Pregătește-te de asediu, demonul din mine sapă. Vrea la suprafață, îi dau frâul liber că mă piși pe ea de viață. Încă nu mă cunoști, nu mă știi destul de bine. Știi că muzica asta e de fapt rău pentru mine. Dacă sunt praf sau sunt treaz nu mai contează. Fii pe fază pentru ceea ce urmează. Evorez orice crez, orice rulez, controlez orice vers. Să pot să manipulez, nu mă dau înapoi. Accelerez, calculez tot ce lucrez, apoi stau și savurez. Decorez orice crez, orice rulez, controlez orice vers. Să pot să manipulez, nu mă dau înapoi. Accelerez, calculez tot ce lucrez, apoi stau și savurez. Sunt un psihopat oniric, atac doar pe întuneric. Nu mă las, sunt eteric din punct de vedere veneric. Versul meu te despică, nu lasă lumea să zică. Pică pe bite, taie, te fute, îți provoacă frică. Eu când dau la arcadă, să cas pradă pe stradă. Intru pe stradă ca o tornadă, Catrina pe autostradă. Te bag în boală fatală, letală, mentală. Lumea m-a luat de prost, fac situația să fie mortală. Deci cine vine, țineți garda sus cam alcaline. Rapul ăsta cel produc sună mai bine ca tine. Că mulți din țara asta nu înțeleg încă mesaj. Apar tot felul de artiști care îmi fud în plin peisajul. E sensibil de vizibil și teribil de credibil. Devine irascibil subiectul ăsta imposibil. Când ascult beat-ul devin fuzibil, disponibil. Ceea ce mă face să mă simt invariabil de invincibil. Devorez orice crez, orice rulez, controlez orice vers. Să pot să manipulez, nu mă dau înapoi. Accelerez, calculez tot ce lucrez, apoi stau și savurez. Devorez orice crez, orice rulez, controlez orice vers. Să pot să manipulez, nu mă dau înapoi. Accelerez, calculez tot ce lucrez, apoi stau și savurez. Genul ăsta de problemă e puțin cam grav. În 5 minute amețești, în 20 ești praf. Te uiți în gol și vezi lumea în ceață. Auzi în diferite culori, a doua zi ți-e greață. Ia ghici, cine crezi că te așteaptă la masă? E un șat și de starea ta nu-i pasă. Cerința lui e să-l torni încet pe gât în jos. Efectul e întârziat, dar ți întoarce ziua pe dos. Miraculos, îți notă până la creier. Îți dă tot felul de idei, știe genul aventurier. Ai grijă, e puțin cam tare pentru tine. Nu prea poți să stăpânești, că-ți dă senzația de bine. Ți intră în sânge? Atunci misiunea e completă. Acest spion pe nume Șat te-a făcut omletă. Dacă nu poate din prima, își ia întăriri. Și după Șat în continuare încep să faci dezvăluiri. Shot 1, shot 2, shot 3. Money in the club, have a run on me. Shot 7, shot 8, shot 9. Forget about your dude and your 9 and 5. Come on, get live. Come on, get live. Come on, come on, get live. Come on, get live. Come on, get live. Get live, get live, get live. Nu stă la discuții, se duce pe gât în jos. Gândești puțin mai altfel și vezi toată lumea rost. Te ridică de la masă, îți crește adrenalina, te scapă de somn mai tare ca și amfetamina. Nu zice prea multe, dar o arde telepatic. Intră încet în mintea ta, te ia ca și ostatic. Îți creează dependența, abilitatea lui cea bună. Te scoate afară de pe terra, te trezești pe lume bună. Eu sunt Șat, ce zice? Vrea să ne cunoaștem, o să ne înțelegem bine. Am să te scot din sistem, astăzi vorbe ce le auzi. Când stai în fața lui, e cam grea, e posaza, dar nu ai ce să mai spui. Îți complică viața, mai rău ca și femeia. Îți anticipă mișcarea, te aprinde ca scânteia. Asta e povestea Șatului ascuns în bare, cel mai bun spion, cel mai tare Escobar. Shot 1, shot 2, shot 3. Money in the club, have a run on me. Shot 7, shot 8, shot 9. Forget about your dude and your 9 and 5. Come on, get live. Come on, get live. Come on, come on, get live. Come on, get live.
Life and Death Productions, hottest beats online. Și lasă treacă timpul, nu contează că zboară în orașul meu, frate, tot timpul e vară. Niciodată nu mă plâng că mă plictisez la fiecare colț de stradă. Prietenii mei te pândesc, poți să te plimbi prin parc sau să ieși la o terasă. Ține minte, nu ești pedepsit să stai în casă. Lasă netul ăsta să mai pască dacă te uiți mai atent și monitorul deja cască. Când ai idee ce să faci, lasă că te ajutăm noi. Dimineața la cafea și seara la suc în toi. Iar voi, dacă aveți cumva chef de concurențe, 112 gratuit, apel pentru urgențe. Nu contează cine ești sau ce ai de gând să faci, contează că te distrezi și mai știi și când să taci. Fă un pas în față, sper să fii original. Tot ai să te hotărești ce vrei până într-un final. Am fost peste tot, dar mie tot nu-mi pasă. Oriunde eu aș merge, Aleșdul e tot acasă. Aici am crescut și aici am rămas. Aici totul a început, cu băieții pas la pas. Am fost peste tot, dar mie tot nu-mi pasă. Oriunde eu aș merge, Aleșdul e tot acasă. Aici am crescut și aici am rămas. Aici totul a început, cu băieții pas la pas. Oriunde eu aș merge, sunt legat de orașul meu. Aici am pornit pe drumul către viitorul eu. De aici am început să fac ceea ce fac. Oriunde intru pe scenă, publicul ți satisfac. Ai prieteni mulți și vrei să te distrești. Trandul cu drag te așteaptă, trebuie doar să te adaptezi. Dacă enervezi lumea și spui că te irită, ai grijă că avem băieții care scata să te înghită. Ai bani mulți, nu știi ce vrei, n-ai ideea concretă. Fugi până la tineretul și investește în ruletă. Au trecut ani, frate, și multe nu s-au schimbat. Oamenii sunt tot aceiași, chiar dacă unii au plecat. Oriunde aș merge, poate să mă ducă vântul. La orașul meu mereu voi sta cu gândul. Orice aș face nu mă schimb, rămân același eu. Vreau să stau seara pe bancă în orașul meu. Am fost peste tot, dar mie tot nu-mi pasă. Oriunde eu aș merge, Aleșdul e tot acasă. Aici am crescut și aici am rămas. Aici totul a început, cu băieții pas la pas. Am fost peste tot, dar mie tot nu-mi pasă. Oriunde eu aș merge, Aleșdul e tot acasă. Aici am crescut și aici am rămas. Aici totul a început, cu băieții pas la pas. Am fost peste tot, dar mie tot nu-mi pasă. Oriunde eu aș merge, Aleșdul e tot acasă. Aici am crescut și aici am rămas. Aici totul a început, cu băieții pas la pas. Am fost peste tot, dar mie tot nu-mi pasă. Oriunde eu aș merge, Aleșdul e tot acasă. Aici am crescut și aici am rămas. Aici totul a început, cu băieții pas la pas. M-am lăsat să fiu modest, sunt fericit, deci nu sunt trist. Am învățat să țin la lume, dar mă feresc de anticrist. Să nu insist la tot ce urât în această viață. Am agitat poliția până li s-a făcut și greață. Sunt fericit cu ce-am, chiar dacă am puțin. Am învățat să mă descurc în mediul din care provin. Am învățat să țin pumnul striși atunci când mi-a fost mai greu. Tot ce-am tras în viața asta am tras în spatele meu mereu. Tot îmi spunea mama că sunt special. Am avut